Bună ziua! Ce părere aveți despre gropile din oraș și Mulțumesc! Mulțumesc, lasă alta. Bun, este un microfon foarte performant. Da, și tragi din păză. Zici că tragi pe nas, Eu te izolez. Puteți să-mi explicați ce bucată este acesta? Granit? Asta este o bomboană foarte frumoasă. Cu asta a fost acoperită, Manole, au acoperit-o pe meșterul Manele? Încă nu. Meșterul Manole o zis ceva. Pe Shakira au îngropat un zid. Da, Shakira încă cântă. Madonna o zis că vine în turneu. Cântă, dați eu de ca după zid. Vine în turneu. Mă bucur. Ne bucurăm, mulțumim pentru recenzie. Vă mulțumim pentru recenzie. Mulțumesc. În continuare rămânem cu știrile Troglo TV. În continuare rămânem bagă antene, că eu nu pot, sunt ocupat. Antena 1. Mulțumim frumos. Mulțumesc. Sănătate. Mă bucur. Dar ce faci? Ce fac acolo? Bine, mulțumesc. Foarte corect răspuns. Bun.